ziua, mă numesc și eu Ion Stratulat, Ministerul Dezvoltării Regionale și după dispoziția prim-ministrului suntem astăzi cu data 21 majoritatea vice-ministri, ministri plecați pe toată Republica, la toate consiliile regionale, pentru a mai puncta o dată întrebările, cred că care s-au punctat nu numai o dată, da? Mă gândesc eu. Și să încercăm ceva cu forțe comune, dacă nu soluționăm, măcar să facem un plan strategic pentru anii viitori. Că dacă vor spune că tot ce se vorbea solicitările dumneavoastră vor fi îndeplinit, să vă spun corect. Eu vreau să vă spunem adevărul, eu am să vă spun adevărul, în măsura capacităților și responsabilităților care le am față. Pentru dezvoltare regională. Da, e clar, dar ele sunt toate pentru dezvoltare regională, da, când cauți, în fond. Dacă o școală se schimbă ferestrele și se conservă energia termică, pentru tot e un aspect regional. 6 sate, prin reprezentanții lor, satele sunt Ciucani, Umbrești, Biliceni, Criștoar, Căcioaia, Zgherdești, au mânat o petiție colectivă președintele Parlamentului. Dat fiind la adunarea la Ciucani și reprezentanții de acolo, eu am și primit răspunsuri de rigoare. Adică despre ce e vorba de tronsonul de drum Tăinești-Căcioaia, care e într-o stare proastă, bineînțeles că altfel nu ar fi prost. Rugând ca să se înceapă proiectul tehnic, pentru ca ulterior drumul să fie reabilitat. Noi am primit un răspuns la Cancelarea Parlamentului, un răspuns precum că petiția a fost înmânată Ministerului Dezvoltării Regionale și Construcțiilor. Mai apoi am primit un răspuns la Ministerul Dezvoltării Regionale și Construcțiilor, un răspuns apar formal. A fost anul specific, anul cunoaște, mai de alegere, nu prea mult pozițiuni, dar cred că acum avem dreptul de acum la un răspuns mai exact. Vrem să știm că oamenii întreabă, care au semnat petiția, a fost o petiție de câteva sute de semnături, ne întreabă oamenii în ce stare, în ce punct ne aflăm și ce urmează să facă. Asta am fi dorit să aflăm la noi spate mai. Asta e o întrebare care privește 6 sate, iată aici sunt reprezentanții la Mândre și la Crișlan, Zgărăvești din urmă, și apoi am o problemă care vizează doar satul meu. Sigur că problema asta este un obiect intercomunitar. Ar ținea cont ca noi să o examinăm în măsura posibilităților. Eu, pe anul ăsta, 100, da, dar ele inclus aici, deci partea asta e inclusă în două. De la Bănești Natalitate. Deci am spus, cealaltă este introdusă în... Dar trebuie până anul. Care a fost aprobat în Consiliul Regional la data de 30 martie. Din cele 10 propuneri de coridoare regionale care au fost aprobate ca program, ca plan, este introdus și sectorul care dumneavoastră, vizat pe sectorul de la Tăinești. Anumite localitățile astea, plus încă un sector că, ca rezultat, coridoarele date, ele trebuie să aibă o conectare la drumurile naționale, internaționale, să aibă ieșire în drumurile naționale. Nu poate să fie o localitate, că noi mai departe ne ducem ca să avem. Care trebuie să fie două drumuri naționale conectate prin regiuni. El este sub numărul 9. La moment, programul este aprobat de Consiliul Regional. Aceste proiecte sau aceste studii, care sunt amul făcute de către experți împreună cu Ministerul Transport, experți internaționali, au fost asistați de programul GIZ. Eu plătit toată asistența tehnică pentru a elabora acest program. În baza diferitor criterii, parametri. De ce localități, număr de locuitori, case de locuit, educaționale, sociale, toate s-au luat. Că ele au fost foarte multe. Au fost peste 23 de propuneri care au venit în urma acestei studii, au rămas numai 10, care de fapt sunt vizate în programul DAN. Și al nostru rămas. Și al dumneavoastră, da. Celelalte ele nu au fost trecute, că în Consiliul Regional au mai venit 3 propuneri, 4 au venit, dintre care numai una am luat un context pentru examinare. Restul celelalte nu s-au luat, fiindcă ele au fost examinate pe parcurs.
inițiativa, că ați zis că ați mai făcut și către Parlament, eu nu știu, la Guvern, solicitările pentru inițiativa dată, este ținut cont de sectorul dat, fără să fie vizat celelalte structuri. Aici s-a lucrat la nivelul regiunii. Și ca rezultat aici se vor elabora studii de fezabilitate. Dar, din păcate, ceea ce trebuie să spun, cum este faptul precum că experții, până la urmă, la contextul de a elabora studii de fezabilitate, vorbim de document oficial care vizează către proiectare. Pentru că un drum de 24 de kilometri sau proiectăm, merge vorba de milioane, nu merge vorba de 200-300 de mii. Pe o porțiune avem, să ținem cont. Și acum vor fi elaborate, cred că la propunerea aceea și noi discutăm în prezent cu programiștii și cu GIZ-ul și cei care pot să ne banii pentru aceste studii, dar să avem, cred că 3, până la 3. Să-și țină cont de cele coridoare care au avut mai înainte proiecte tehnici. Apoi să-și țină cont de cele sectoare. Zici și vor rămânea 3, să înțeleg? Să vor rămânea 3. Nu să putem face la toate 10 coridoare. La dumneavoastră e 24, noi avem de 30 și ceva de kilometri, avem mai mult, ca program. Motivația pentru care chestia asta s-a făcut ca program. Motivația este faptul precum că noi ne luăm în cadrul strategic, în Agenția de Dezvoltare Centru, pentru a le viza către diferite fonduri, începând și fondurile și naționale și internaționale, la care vin finanțări investiționale în drumuri. Asta a fost motivația. Și a doilea moment, să vă ține cont de programul strategic care este elaborat în cadrul apelului următor de propuneri de proiect. Dacă ar să vină în cadrul programei care noi am făcut studiu și socotim că sunt foarte eligibili și necesare la moment, atunci ele vor fi prioritare în apel pentru finanțare. Apelul nou de propuneri de proiecte, anul 2015 este ultimul an din cei 3 ani, 2013 și 2015, anul ăsta, an să vedem după alegeri, cred că după alegerile locale se va anunța un nou apel de propuneri de proiect și va ține cont de coridoarele care au fost elaborate la moment. La dumneavoastră, la proiectul localităților este care sunt aici, experții vor să vină și o să vizeze încă o dată diferiți parametri pentru a-l pune pentru etapa de elaborare a studiului de fezabilitate. Nu vorbim de proiectare. Ca să înțelegeți dumneavoastră. Dar fiindcă noi am avut proiectate de peste 1.300.000 drumuri, care până la moment costul real de investiții 134 de milioane și am făcut un sector, varianta albă, de 4 km, dintre acei 18, și mai departe, fiindcă finanțarea fondului nu a dat posibilitate, l-am pus în programul extern, chiar la România, la programul în drum. Și așteptăm 8 milioane de euro pentru a fi... La dumneavoastră mă cunoașteți cu partea de dumneavoastră. Eu de multe ori vin, am 45 de minute până la 50 de minute, vin să budăi pe zona aceea. Și e clar că acum favorizat pentru mine este partea Urheiului, unde e un drum rutier normal și e clar că vii mai... Dar pentru urgentare, eu venim pe partea de la budăi. Timpul la dumneavoastră la proiect. Nu este vorba de... Întrebarea nu este vorba de Telenești. Este vorba că așa este toate Telenești. Și aici două intersecții care trec prin Telenești. Sunt pentru Ainele Călăraș, Sângerești, și pentru Fălești, Soroca, și pentru Fălești, Florești. Discuțiile astea și început încă de când era Voronin. Și a petrecut cu chestia asta. Și acum când a fost președintele Parlamentului, Dumnezeu a ridicat iar întrebarea asta. Și are o importanță nu pentru localitățile astea care numai sunt, are o importanță pentru un regiune. Pentru... Deci dacă acest drum noi nu-l urgentăm, acum eu merg foarte des pe aceste porțiuni de drum. Practic, ăsta drumuri de câte ori Grămădești și Petrișul au deja un coridor de vreo 3 metri. În rest, deja el au trecut în variantă neagră. Pe anumite porțiuni. Cred că undeva vreo 2-3 km deja au un singur coridor de vreo 3-4 metri mai mult. Da. Adică el nu mai este, deci se distruge deja definitiv. Trebuie să mergem mai departe pas cu pas și asta vă asigur că se nimerească la fezabilitate și fiindcă o să nimerească, o să insistăm, variantele noastre, pe masă la prim-ministru, ca de obicei, că nu o să totul o să decide la Consiliul Coordonator, e legat de surse financiare.
trebuie să ne convingeți, studiul ăsta, când am vorbit de 20 și ceva de drumuri, a fost estimat de experții care au vizitat toate zonele astea, deci și-au nimerit coridorul ăsta aici. Că dacă Deci nu au lucrat deja? au lucrat deja, el este în program. Chestia asta se... De atât aici și aici vă prezintă domnul președinte, vă prezintă. Și de fapt aici sunt criterii și parametrii la capitolul ăsta au fost prezentate. Câți școli sunt în zona asta, câți copii, câți agenți economici.